După cum vedeți, nu vedeți nimic. De ce nu vedeți? Veți vedea îndată. Acest video este promovat de Andreas Palade. Andreas Lothar Palade este un abonat al nostru care lucrează în Anglia. Vorba aia, știam că în ultimul timp rămăsese și fără salariu, exact fără servici, pentru că lucra la Honda și a plecat Honda din Anglia, din Regatul Unit. Eu mă descurc dar nu înțeleg cum vă descurcați voi cu 3 copii. Trebuie să fii erou, bă, frate, să te descurci cu 3 copii. Erou! Da? E greu? Orice la mama mea.
£2 superb. Thank you. Good. Thank you. Asta e scurt. Scurt pe 2. Mai bun. Bun. Pabam, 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 pabam. Bun, unde Doamne, trebuie să-i cap acum aici. Nu capă. Ca să nu se prăfuiască, să nu prindă scame. Frumos elegant. Frumos elegant cât de cât. Trebuie să pun și pantaloni. Că nu ai timp de pierdut, dă-mi un minut. Maybe I'm blind to the lies you feed me every single night. Yeah. Oh. I'm feeling the pressure, you got me moving at a step set. Yeah. But I'm gonna do better, cause I'm the best now. And I said nobody knows how to do me like I do. And nobody's gonna make me act a fool. And I'm moving and grooving and making my own way. Making my way to better days like ooh, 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 yeah, like ooh, ooh, ooh. That was epic. Crede în vesile tale. Believe in your dreams.
E greu la 30 de ani. Oare ce o să zic mai târziu, pe la 40 sau 50? Am adus emblema canalului. De ce? În ultima lună s-au abonat peste 100 de persoane la canalul meu. Vă mulțumesc! Canalul nostru, poate ai vrut să spui. Da, am greșit. Și eu vă mulțumesc. El e Andrei, este cel mai bun prieten al meu. Unde sunt eu, este și el. Eu sunt mai mult optimist. Eu sunt mai realist. După cum ați văzut, am ridicat patul, televizorul, sau cum să-i spun, ecranul verde. Te-am ajutat și eu. Da, ești mai tânăr, e normal să mă ajuți. Cum ziceam, am ridicat salteaua, am pus această cârpă verde, unde o să vă prezint vremea. Serios? Ți-a plăcut gluma? Da, mi-a plăcut. Dar ție ți-a plăcut? După cum ați văzut titlul acestui video în spectator YouTube, eu sunt unul dintre ei. De mult am înlocuit canalele TV cu canalele YouTube, așa că o să vă prezint niște secvențe ale unor YouTuberi pe care e posibil să îi știți deja, dar dacă nu îi știți, vi-i recomand. Și eu îi urmăresc cu mare drag, le apreciez munca depusă și, într-adevăr, mă inspiră foarte mult. Eu sunt din Bârlad, de aproximativ 7 ani sunt în Anglia, mai exact în Birmingham, și de aproximativ 6 ani îl urmăresc pe Cătălin Backpack Your Life, de la care am aflat și de alți YouTuberi și îți mulțumesc, Cătălin. De ce ai schimbat numele canalului? Recent, de sărbători, am cunoscut pe Andreea și Răzvan, care mi-au propus să-mi schimb numele canalului pentru a fi mai ușor de găsit, pentru că numele meu este un pic mai complicat. Dacă numele tău parcă e de pe altă planetă. Da, tatăl meu a plecat în Germania înainte să fiu născut și a avut un prieten neamț cu numele Andreas Lothar și a plăcut numele. Cred că a fost o idee bună de a-mi schimba numele canalului. Eu mi-am ales acest nume pentru a fi mai ușor de găsit și am ales un nume care rezonează cu ce videouri postez pe canalul meu. Eu am multe proiecte pe care sper să le îndeplinesc cât mai curând pentru a face loc la alte idei noi și la alte proiecte noi. Andreea și Răzvan, ei au 2 canale de YouTube unde îi puteți vedea. Vreau să vă întreb, dragilor, dacă știți că există țări care se numesc Nauru, Tuvalu, Aruba și Guam. Noi nu dăm decât iubire și dragoste. Asta este prăjitura noastră, tortul nostru cel mai bun. Andreea și Răzvan, mulțumesc! Și eu vă mulțumesc! Un vlog care mi-a rămas întipărit în minte de la M-Family, printre videourile care m-au inspirat să fac acest video cu Andrei, este. Dar vreau să vă spun că mi-e dor de Lavinia, o să se întoarcă foarte repede. Și mie mi-e dor de Lavinia. Da, a fost amuzant, Gabriel, aici. Aia Family, sunteți cei mai tari. Mulțumesc! Apoi am văzut la Andrei, nu tu, ci la Andrei de la România-Rusia,
un vlog asemănător care mi-a mai dat un impuls să creez acest video. Eu am visat și zi și noapte, non-stop, non-stop. Și acum visez. Exact, Andrei, cel mai important e să nu renunți la visele tale. Mulțumesc România-Rusia. Eu apreciez munca depusă de vloggeri, mai ales acum că știu ce înseamnă să creezi conținut. Filmatul și editatul unui video nu sunt așa simple precum par. Acest video pe care îl urmărești și îl creezi de câteva zile, chiar sunt curios de câte zile crezi că am avut nevoie să filmez și să editez acest video. Cu pauze, bineînțeles. Pentru că sunt spectator și mare fan al multor youtuberi. Ia ziceți voi mie, de ce nu apăsați toți like? Adică vă uitați 1000 și ceva de persoane și apasă vreo 270 sau 250 de persoane like. Dacă nu aveți cont și nu știți cum să vă faceți cont, rugați-vă nepoții sau copiii să vă facă cont ca să puteți să ne dați și nouă un like. Că like-ul ăla e gratis, frate, adică apeși butonul de like și gata, măcar atâta să puteți să faceți și voi pentru noi, că like-ul ăla și el e foarte important. Azi noapte am muncit de mi-am rupt capacele ca să pun subtitrarea aia, să subtitrez atât și după să-mi dea eroare, două încolo de treabă. Ești mult mai relaxat decât îți permite legea. Mult prea relaxat. Auzi. Și eu m-am culcat la 3 aseară ca să fac vlogul. Mulțumesc România-Rusia și mulțumesc I Am Family. Dar nu este ușor, eu mă strădui într-un fel sau altul, am vrut să încerc pe pielea mea ce înseamnă să fii YouTuber, să postez zilnic. Sigur este foarte greu, nu cred că aș putea să creez conținut zilnic, cel puțin nu atât de complex precum acesta. Eu nu vreau să cred că sunt atât de mulți nepăsători care să nu aprecieze munca depusă a unor YouTuberi. Eu apăs like fie că îmi place sau nu, doar să știu că am urmărit acel video, să nu îl mai urmăresc altă dată, pe lângă faptul că știu că acel vlogger a muncit destul de mult pentru a crea acel video. Eu nu comentez la oricine, dar în ultima perioadă scriu ceva, măcar un cuvânt, în speranța că YouTube vede activitatea mai multă la acel video și poate recomandă mai departe acel video. Dacă mie nu mi-a plăcut neapărat, poate altcuiva o să-i placă. Dar vorba de ei de la canalul Doru și Delia, decât să scrii ceva rău, mai bine nu scrii nimic. Da, corect. E cam lung, adică nu vreau să spun eu că tu ești mică de înălțime, e el foarte mare, au greșit ei măsurile. Ce? Așa este, eu mă simt foarte înaltă. Păi ești. Ce? Și eu nu sunt de mărimea înălțimii mele, sunt de mărimea experiențelor pe care le trăiesc. Asta îmi scosă, Doamne, cât Da, ce tare, da. Andreea, vă salut din Rusia. Cum băi, Andreas, tu nu ești în Rusia, ești în Anglia. Andreas, tată, știu că nu ești în Rusia. Pasiuni colorate cu Andreas, vă salut din Rusia. Pe bune? Nu mai mă faci mișto de noi, nu te credem. Dar dacă ești în Rusia, înseamnă că ești la, sau ar trebui să fii la cineva. La cine? La Andrei. Și ca să te credem, va trebui ca mâine, nu în vlogul de mâine, în vlogul de poi mâine tu să apari. Eu vreau pixuri din Rusia, dacă au. Au și ei, îți dai seama. Eu chiar am crezut că ești în Rusia. Nu, am glumit. Eu am uitat total de tot, practic. M-a invitat Andrei în Rusia. A zis că dacă vreau îmi trimite invitație. Dar... Deci te-ai viză, nu? Da. Da, mi se pare o experiență interesantă. O viză de 3 luni sau ceva genul, a zis. Dar încă nu știu ce să fac. Încă caut de muncă pe aici și vedem. Rusia e o experiență interesantă. Adică eu aș vrea să văd. Eu aș vrea să merg la Sankt Petersburg. Cu pașaport de România, Da? îți trebuie viză. Știu. Cu pașaport de UK, fi sigur că îți trebuie viză. Știu. Că se iubesc UK și Rusia de mai pot. Interesant e o să fie cum o să te mai întorci în UK după ce ai fost în Rusia. Da, o să zic ăștia, ce faci? Păi stai un pic, cum adică îți cauți de muncă și după aia pleci?
Plecă și tu înainte să-ți cauți de muncă. Păi nu sunt hotărât de asta. Cu munca sau cu plecatul? Cu plecat. Nu, cu munca chiar sunt hotărât. Adică n-am cum să... Ai putea să mergi în Brazilia mai degrabă, știi, nu? Că n-ai nevoie de viză dacă vrei să mergi. Andreas. Da, știu, dar nu am de gând acum prea curând să plec undeva. Decât la serviciu, zi adevărul. Da. Exact. Nici noi nu suntem foarte încântați cu ideea de Da, a nici noi pleca nu. momentan. Nu, pentru că studiez aici și am nevoie și să muncesc în același timp de asta. Băi, Andreas, trebuie să Buxurile le recunoaștem. aștept. Ai motivat o grămadă de persoane în zona asta a YouTube-ului. Și la propriu ai motivat. Mă Și bucur. bineînțeles că ai setat totodată și un soi de exemplu pentru unii. Dar, na, fiecare cu alegerile lui, fiecare își găsește satisfacția acolo unde și-o găsește. Ne aflăm undeva pe lângă Birmingham și undeva aici locuiește Andreas. Și am venit până la Andreas. Acum l-am scos din papuci, din toate alea. Și el voia să ne trimite ceva și am zis, hai să salvăm banii de timbre că venim noi. De țișoare. Oh my god! Ce? Pixuri! Pixurile alea pe care mi le doresc eu, Pe care Doamne, le-ai cerut tu știți pe cât am nu știu. căutat pixurile astea. Oh my, Doamne, și câte mi-a adus. Unde e? Unde s-a dus? S-a dus să schimbe și la Oh my god, pixuri! Super mulțumesc, iubesc pixurile, după cum știți, iar eu caut câteva pixuri din România. Astea de 1 leu care se numesc Cai și le-am căutat aici peste tot, nu sunt. Mai sunt alea Agvila cu capac din România și mai era unul pe care îl căutam. Doamne, ce sfârșit le am pe astea. Tare. Îl așteptăm pe Andreas că i-am promis că dacă trecem prin Birmingham, trecem și îl scoatem la o cafeluță neapărat. Așa că am pixuri, domne, asta este. Am început anul bine. Iar aici l-avem pe vinovatul cu pixurile. Salut! El e Andreas. La mulți ani! Salut, mă, și... că îl văd pe Doru, în sfârșit Hai. în carne și oase. Hai să mergem la o cafeluță, că i-am promis că facem asta. Hai, sări mașinuță. Bună! Eu sunt prins aici în scaun, dar mergem acum la cafeluță și rezolvăm. Doamne, mulțumesc mult pentru pixuri, deci asta chiar e o surpriză super tare. Ați văzut vlogul în care am făcut pană. Să ridici roata aia e o adevărată provocare. Ca să scot roata din portbagaj, din suport, are un întreg mecanism. Se face o pârghie, se agață și îți ridică roata, că nu poți să o ridici altfel. Mă rog, dacă ești mai musculos, da, dar eu trag mai mult cu ăsta, nu prea trag de fiare, că chiar mă gândeam zilele trecute, îi ziceam Delia, bă, Delia, de ce nu mergem noi la sală? Și Delia mi-a dat un răspuns din ăla, dar am rămas prost, da dreptul și are dreptate. Păi de ce să tragem de fiare când putem să tragem de noi la not? Tu cam salivezi la ridichea mea după câte văd. Ăla-s bune rău, că nu-s iuți, sunt super... Mie mi-a plăcut să fie un pic iuți, mi-e plac alea care au un pic de iuțeală. Da, mie nu-mi plac alea. Mama, aș mânca de alea. Auzi, da, noi mai avem cola? Rumești ca un iepure, pe cuvânt de onoare. În ce sens? Repede, așa. Pe mine așa îmi place să mestec repede. Te iubesc. Publicitate. Te iubesc foarte mult. Te iubesc, trebuia să fi luat mai multe licături din lichide astea. Dar mergem mâine. Dar oare au calorii? Ridichin? Dar carbohidrați au? Nu știu, vom fi acolo după ce vom fi văzut. Ia caut acolo pe internet. Am revenit din publicitate, doamnelor și domnilor. Ana Maria, am auzit de Andreas și la I Am Family, iar de voi, chiar la I Am Family am auzit. Da, vorbeam despre Andreas că este unul dintre fenomenele YouTube la un anumit nivel în perioada asta. Și mă sperie, tu te sperii ce o să fac eu la 200 de like-uri? Da. Uite-te ce a scris Andreas și o să facă el la 200 de like-uri. Ce a scris? O să ne zică ceva și mai important. Aoleu. Avem 172 de like-uri. Dacă facem 200 de like-uri, ar fi, în primul rând, ar fi o performanță. Ceea ce nu cred că se poate, așa că deschideți toate telefoanele, toate conturile alea și dați acolo să vedem. Păi stai, că tocmai am zis că nu... Aoleu. Să fie pe bune, nu vreau Da. altceva. Corect. Ana Maria, de ce ai zis de Andreas că e legendă pe YouTube? Nu că e legendă, că este un fenomen în momentul acesta pe YouTube. Nu trebuie să vorbesc eu, mai degrabă au vorbit faptele lui cu privire la câțiva YouTuberi. Poate că atent selecționați de el. Și sunt foarte mulți YouTuberi care au doar cuvinte de laudă. Și pe de altă parte poate au și multe semne de întrebare. Dar tocmai asta îl face un om, știi cum e, incitant, ceva care e ca o intrigă din aia plăcută, ca la o telenovelă când te uiți și abia aștept să vezi ce se întâmplă. Ceva foarte important spune Andreas, pasiuni colorate cu Andreas. Pasiuni Andreas colorate care, cu apropo, are un canal
El nu face YouTube de dragul YouTube sau ceva genul ăsta. Nu, face niște chestii, niște... Nu știu cum să le numesc, în Photoshop acolo, el cu desenă. Dom'le, are o răbdare omul ăsta, că eu cred că de-aia e așa slab. Eu cred că de-aia tu ai silueta asta, dom'le. Te ajută răbdarea, mă scoți din toți pepenii, dom'le, din tot pepenii roșii, apropo, că imediat îi se face poftă în altă. Pasiuni colorate cu Andreas. Deci, Andreas zice așa, ceva foarte important. Pentru 100 de like-uri, să știți că fiecare dintre voi sunteți unici și speciali. Dacă vreți ceva, luptați pentru acel lucru. Orice e posibil. Mai puțin luna de pe cer. Mulțumesc! Bravo, Andreas! Fără nicio glumă, mulțumim pentru discurs. Uite, a spus ceva cum a promis. Avem 205 like-uri. O performanță pentru seara asta, într-adevăr. Pasiuni colorate cu Andreas ne-a spus ceva și mai important și este foarte important. Pentru 200 de like-uri vă zic ceva și mai important. Indiferent de circumstanțe, înfățișare, mentalitate, comportament sau chiar și voce, fiecare e plăcut în felul său. Mai devreme sau mai târziu veți fi apreciați. Mulțumim! Iar asta ne spune Andreas. Ceva cu adevărat și mai important. Niște cuvinte excepționale. Îți mulțumim din suflet. În primul rând, hai să luăm mesajul ăsta și să-l transpunem la fiecare dintre noi, la toți, la întreaga comunitate. Eu așa aș spune. Asta îi spuneam și eu Deliei, că Delia e cu vorba aia, fiecare sac și are petecul și așa mai departe, iar noi când nu înțelegeam anumite cupluri sau anumite relații sau anumite, nu știu, conjuncturi și ni se păreau nouă din exterior toxice, întotdeauna ne-am uitat și dintr-un alt unghi, unghiul în care trebuie să existe ceva bun în omul ăla sau în cei doi care să fie compatibili unul cu celălalt și asta să-i facă și să-i țină împreună. Ce zice Andreas, pasiuni colorate cu Andreas, la 300 de like-uri vă spun ceva ce nici eu nu știu încă. Nu, cred că nu mai 300 de like-uri n-ai nicio șansă, Mușicu, nu mai, că deja e târziu. Deja am atins. Oricum, un recordul din seara asta, peste 200 de like-uri, nu ne-am așteptat la asta. Tare, tare de tot, Andreas, drept dovadă și Mihaela se prăpădește de râs. Nu o să vă vină să credeți, dar Andreas cântă la chitară, un lucru pe care noi nu l-am știut. Băi, omule, ești plin de surprize, pe cuvânt de onoare. Chiar este, da. Încheiem înseamnă că super, ia să vedem cum încheiem noi seara asta. Andreas, e la tine, totul e la tine acum. Da, o să cântă pentru Delia ceva. Mulțumesc, Andreas. Trebuia să compenseze ceva după ce mi s-a luat fața în această seară. Andreas, pun eu negativul? La Andreas poți să scrii, Andreas, că o știm. Trebuie să scrii pasiuni colorate. Normal că o să scriu Andreas, că nu încape pasiuni colorate. $50 de liruțe merg, doamnelor și domnilor, la Remus. Felicitări! Bun. Remus, felicitări! În ultimul timp, asta am observat, că în decursul timpului, pe vlogurile noastre, tot descoperim locuri de care n-am auzit anterior și descoperim cât de frumos este UK-ul în general. Avem de așteptat 45 de secunde. În teorie, peste 40 de secunde aproape, ar trebui să se lase liniștea peste tot. Doar vrea să vadă în ce măsură oamenii de rând, oamenii de zi cu zi, care își trăiesc viața în rutina lor, da? Nu cei din familia royală, nu cei din televiziune, nu vedetele, vrea să vadă cât de mult se adaptează oamenii la treaba aceasta cu ținutul minutului de tăcere în memoria prințului Filip. Ca să vadă cât de autentică e relația dintre royalitate și poporul. Păi cam asta este. Ia auziți! După cum ați văzut, și Deliei îi plac biscuiții. Se pare că nu sunt singurul căruia îi plac biscuiții. Și mie îmi plac biscuiții. I am family, mulțumesc. Apropo, Doru mai are un canal de YouTube. Vlogul lui Doru. Doru și Delia, mulțumesc. Mie îmi place de Andrei de la Români în Rusia. De ce? Pentru că îl cheamă ca pe tine, Andrei.
Ok, îl vedem pe Andrei de la România în Rusia și familia sa. E cu pește, cu siliotcă pe șubă. E bună tare. Bună tare, da? Da. Free. Brr. Da, ei au locuit în Norilsk, unde e mai mereu iarnă, fiind mai aproape de Polul Nord. Apoi s-au mutat în Ulyanovsk, unde e clima mai mult ca în România. Românii în Rusia mulțumesc. Îl admir și pe Marian Adventures. El creează conținut pentru YouTube doar cu ajutorul telefonului. Cu 1 kg de carne de porco și 1 litru de vin nu mor de foame. Nu mor de foame. You understand? La 30 de grade, după ce ai mers o grămadă, oarecum pică unul din ăsta. Gasap, gasap. Extraordinar de bun. Absolut imens. De acolo până în partea cealaltă, în Paraguay, 8 km de baraj. Iar aici, în volburatul râu Parana, extrem de limpede, nu mă așteptam. Am mai văzut un singur baraj de genul ăsta, și anume barajul de pe râul Nil de la Aswan, și ăla m-a impresionat, dar ăsta este mult peste. Acum trebuie să fac cumva să ajung și în China, să-l văd și pe cel mai mare din lume. Ne luăm la revedere de la domnul Curent de aici din spatele meu, așa îl cheamă, Curent, și mergem mai departe. Eu vă spun, don't panic. Don't panic. Marian Adventures, mulțumesc. Bogdan și Adriana, cei de la Blondien, sunt din Iași. Este prima zi în care ieșim la explorat, așa că haideți cu noi să vedem ce ne rezervă insula asta minunată din Atlantic, pe care așteptam de atâta timp să o vizităm. Hai da! Ar părea că suntem în România, dar credeți-ne pe cuvânt, nu suntem. Nu suntem nici prea aproape, dar nici prea departe, însă atmosfera e extrem de familiară.
Tocmai am ieșit din apartamentul nostru închiriat aici pe ulița Ianca Lescovara și ne îndreptăm către centrul Zagrebului. Blondien, mulțumesc. Cezar și Alina de la Cezar Show. Avem de ales. Când la piscină, când la mare, avem tot ce ne trebuie. Restaurant, mai o cafea, mai un sandwich, mai o aia, mai un palmier. Alina, cum îți place? Îmi place, dar îmi place mai mult la piscină, că în mare sunt foarte multe pietre și valuri și nu pot sta în apă. Cezar, amuzant. Cezar Show, mulțumesc. Acum Cristi și Ralu. Consider că pentru a aprecia frumusețea acestui oraș trebuie înțeles puțin cam ce reprezintă. Romania. English, da? Yes, guide, it's okay. No guide, no. Nu trebuie ghid, bosule, lasă-mă, că sunt eu ghid la 40.000 de oameni. Noi, începând de acum, din luna ianuarie, o să facem în fiecare lună o reclamă unui brand din România, unei firme din România, care e la început de drum, o să facem o reclamă pe lună gratis. Gratis. Băieți cu inimă mare. Cristi și Ralu, jos pălăria. Mulțumesc. Mulțumim. Juan Gonzalez face glume cu persoane la întâmplare de pe stradă. What's up, guys? Welcome back to That Was Epic. Today, once again, I'm going to be cutting people's earphones and giving them the new AirPods 3rd generation that just came out. That was epic. Thank you. Thank you, that was epic. Sam este un băiat din New York. L-am găsit întâmplător pe YouTube. E profesor la fluierat, să zic așa. Cântă, scrie, are mai multe calități. Believe in your dreams. Thank you, Sam. Îmi place foarte mult piesa asta. Bravo, Sam. Sam Knowlton, thank you.
Michael Ferrer Jr. ne învață cum putem îmbunătăți live-urile de pe YouTube cu aplicația OBS. Eu am avut norocul să câștig o tastatură de la Michael Ferrer Jr. Felicitări! El celebrând 100.000 abonați, a făcut un concurs live cu premii. Now, you may think that something like this is really hard to do, but it's not. It's really easy. There we go. We have our faces. We can just click it again to turn those faces off. And we can select other faces and even add voices. It's literally limitless, the number of things that you can do with this. You can add all kinds of faces and flip around to whichever ones you want at any time. You can create characters for your live streams and do all kinds of silly stuff. And it's just as easy as adding in Snap Camera in OBS. What could be easier than that? Easy and fun. Let's go to our prize thing. We're an hour in. I think it's time to give something away. We are going to turn the chat onto slow mode. As soon as I see it show up in the chat, then we'll ask our question. And the reason why we're doing this is because we run these questions for about 60 seconds and we don't want anyone to be answering twice. So go ahead, Michael, what's the question? All right, honey. Oh, wait, you know what? Let me tell them what they're going to win first. Let's do that. That's a good idea. Yeah. Let's do that. I'm gonna go and switch over here and let's tell you what you're going to win. You are going to win this ridiculously epic Logitech MX Keys keyboard. I use this keyboard. I absolutely love this thing. It is freaking awesome. So if you answer this question correct enough without going over, you will win this keyboard. So let's go ahead and go back. Let's get it, Michael. What's the question? All right, you guys ready? All right. This I'm question ready. is another stats for 2021. Okay, in 2021, last year, how many videos did Michael post on the channel? What did we post on the channel this year, guys? Let's toss some music up there so we can see. There we go. 600. No videos, Trevor. Not. Good lord. Not enough. not 1.2 mil. Just videos. Hey. It wasn't I'm that just busy. dancing. Hey, keep in mind, people. There's only 365 days in the year, so. Oh, someone is so close. And this is what you're winning. The MX keys from Logitech. They have been kind enough to sponsor us this evening to give us some stuff to give away and celebrate the 100,000 subscribers. Epic. I'm just double checking. Okay. All right, yeah, the first one that came in with the closest. Oh boy, this is a wonderful name. Oh yeah? It's one of Yeah. those? Uh-huh. Poor Michael. Okay. Let me go ahead and send it to Monica. Oh. Right? Okay. Is it a name I'm never going to be able to get? You're never gonna be able to guess it to get it. Let me just do one quick check here just to make sure. All right, we're good. Yeah, that is the winner. That's the first one. All right. Yeah, Go that's ahead the and first post the name in the chat so I can see it. All right. And The everyone knows who winner won. Is oh boy. So it's Pacini, Colorete. Oh, for God's sakes! What was Pacini's guess? Guess. 130. We're gonna go with Pacini. 130. 130. They were the first one with 130. There was And what was the actual number? 133. Awesome. By the way, Pacini, I apologize profusely for being incapable of pronouncing your name, but Pacini, Paciuni, I don't. Well, let's go with Pacini. All you have to do is on my about page, there is an email address. Send me a link
to your YouTube channel, and your email address has to be a good working email address. And your YouTube channel, I need to be able to verify that it's you with your picture and all that fun stuff. And then I will send your email address to our Logitech rep, who will get in touch with you to send out your awesome prize. This right here, the MX Keys keyboard. This thing is freaking awesome. Should we do another one? Yeah, definitely. What's the best keyboard for streaming? Yeah. Yes, Michael says one that works. The best keyboard for live streaming is whatever one works for you. Let's be honest. You don't have to be fancy. I use this keyboard forever until I got my amazing. Yes, it has all the buttons and the buttons work. This is the one that I'm using now. We did give away one of these earlier tonight. Mi-a plăcut cum te-ai chinuit să-mi zici numele canalului. Tocmai a primit tastatura câștigată. E un pic cam grea. Și să vedem. Cam așa arată. Hai să o desfacem împreună. Super, îmi place. Mi-a plăcut. Michael Ferrer Jr., thank you. Eu mai mari patrioți precum Gabi și Florin nu am văzut. N-aveți copii ca să vă ajute la astea, la... Mai cât ai ura măritați. A, și nu vă ajută. Fiecare la casa. Gata! Vă dea Dumnezeu, mamă, sănătate și bucurii în viață. Ia să vedem, mai pică, nu mai pică. Ia. Să fii mă ta sănătate. Hai că nu mai este, n-are cum să iasă. N-are cum să iasă. Noi ajutăm reciclatorii. Duceți-vă acasă astăzi, nu mai stați, gata, că v-am dat de o cină acolo. Sănătate, numai bine. Oameni care muncesc, totuși. Reciclează. Vă place peisajul ăsta? Poliția! Ia uitați! Ia uitați-mi! Domnul polițist! Băi! Poliția, frate, mor cu poliția! Mor cu poliția! Mor cu poliția! Asta e poliția română, mor cu ea! Uitați-i! Mor cu poliția! Nu se poate așa ceva! Ia uitați și duba asta, care a fost cu duba, care m-a nenorocit. Dați-mi, domnule, să semnez, domnule. Dați-mi să semnez. Ia. Da, nu, citiți-mi ca să știu ca să ce... Da? Da? Acțiunilor legale de acces. Program de audiență. Păi stai de că n-am fost la audiență. Păi nu intri dumneata fără program. Domnul meu. Doriți să luați la cunoștință? Da, iau. Unde? Da. Vreau să scriu și la alte mențiuni, să scriu obiecțiunile mele aici. Păi întâi semnaj, după aceea obiecțiile. Da. Aici, da? Da. Ok. Așa. Și aici. Ok. Așa. Pe la martor sau unde? La martor, pe tot eu sunt... Dați să scriu, lăsați-mă să scriu mențiuni. Ce mențiuni, că vi le scriu? Da, scrieți-mi asta. Spuneți. Am pătruns în sediul primăriei Slatina pentru a
vedea panoul cu informațiile publice. Da? Da, scris acolo. Dom'le, vă rog frumos, Andrei, tu l-am menționat. Nu m-ați înțeles, nu e o glumă. Eu am intrat să văd informație publice, panou cu informație publice. Dumneavoastră mi-a scris acolo că eu am căcat norme de acces, dar dumneavoastră n-ați spus care sunt acele norme de acces. Atenție! Că dumneavoastră n-ați spus care sunt acele norme de acces. Aveți dreptul să faceți contestație în instanță, e dreptul dumneavoastră. Da, dar este un abuz, de ce nu înțelegeți? Nu știu dacă e abuz, dacă e abuz, e legiuitorul care... Bun, dumneavoastră acum, că toți sunteți, vă rog frumos să-i dați și colegului o amendă pe o sancțiune pe legea 55 că a stat cu dumneavoastră în mașină și n-a purtat masca. Haideți, vă rog, da? Cum adică vă rog? Doamne, dacă nu aplicați sancțiune colegului, să știți că în acest moment o să vă fac o plângere la inspectoratul de... Ia uitați-vă, fraților, mi-a dat sancțiuni. Poliția locală, fără centuri, fără... Ia uitați-vă. Deci i-am spus ca să sancționeze pe colegul și nu încălcând normele legale de acces, program de audiențe. Păi ce program de audiențe, mă, frate? Amendă, sancțiune, amendă de la 500 lei la 1500. Uite, băi, omenos, mă, numai 250. Recunoaște și semnează. Atenție ceea ce mi-a trecut la mențiuni. Atenție ceea ce mi-a trecut la mențiuni. Băi, frate, omul ăsta a trecut un fals aici. Recunoaște și semnează. Vă dați seama așa ceva? Este inadmisibil. Mă, oameni buni, recunoaște și semnează. Eu n-am spus că recunosc. Eu am spus că am intrat în sediul primăriei să poate așa ceva. Să văd panou cu informațiile publice. Și am pătruns 1 metru, după care am ieșit afară. Despre ce vorbim? Și uite ce mincinos, ce proces verbal mincinos, ce agent. Cum e posibil, mă, fraților, să-mi facă una ca asta? I-am spus să-mi treacă mențiuni că am pătruns, am intrat să văd panou de informații publice și el mi-a trecut că recunoaște și semnează. Eu n-am cuvinte. Deci eu, activistul buzoian, mulțumesc. Mulțumesc. Delia și Gabriel, 2 îngerași. Acum trebuie să coboare și Gabi. Eu am coborât deja. Oh my god, îți taie răsuflarea efectiv. Ne-a spus domnul să nu mergem în spatele eliciilor. Riști să-ți vină una în cap. Cu jucăria asta am venit noi. Doamne, deci cum se vede aici? Da, e incredibil, bă. Deci crestele munților. Vă prezentăm munții Himalaya! Bine ați venit la Cori sau Curi, acest sătuc așezat chiar la poalele munților Himalaya. De fapt, ci cam fi în inima Nepalului aici. Iar în față este vârful Annapurna, 7937 de metri. Sunt vreo minus 5 grade, dar suportabilă vremea. Noi am vrut inițial să ajungem la Annapurna Base Camp, dar din cauza zgomotului care îl produc elicopterele astea mici cu care am venit, Mici, dar zgomotoase și nervoase, ele pot produce avalanșe destul de serioase de la vibrațiile astea și zgomotul care îl produc. Așa că am venit la Cori sau Curi, dar nu-mi pare rău deloc. Da, fabulos locul, ce să zic. de vis. Da. E un colț de rai pe care cuvintele nu-l pot descrie. Da? Să încerc să cobor aici? Nu cred. Acum că și ninge, dacă ții o trântă, Bă, ești nebun la cap, ne vedem direct în sat. Pentru că răpit de priveliștea asta s-ar putea să ajungi jos înaintea elicopterului. Da. Bine ați venit în inima Nepalului! Bine ați venit la
bucurii! La poalele munților Himalaya, un loc de vis, un loc pentru care nu am cuvinte. Este o experiență unică. Noi doi prin lume, mulțumesc! Cred că singurul din România care călătorește live și pe canalul său secundar conducem împreună. Pasiuni. Andreas, să fie bucurie. Întrebare pentru spectatori. YouTube-ul provoacă dependență? Întreabă Pasiuni colorate cu Andreas. Ia scrieți, da sau nu? YouTube-ul provoacă dependență? Eu sunt dependent de YouTube. De câte ori era Marian până Olanda sau nu știu unde, tot timpul deschideam să văd dacă mai posta ceva, că la televizor oricum mă uit și mă plictiseam. Și iar la fel cu Marian Adventure. Tot timpul când e plecat, mă uit de jumătate de oră să văd că acum în ultimul vreme nu știu de ce YouTube-ul nu mai dă notificări. Oare de ce nu mai dau notificări? Chiar dacă ai clopoțelul apăsat? Sunt diverse motive. Da, și eu cred că sunt dependent de YouTube și eu cred că sunt dependent de YouTube. Marian Borcea, mulțumesc. Gata? Ar mai fi traveliștii care sunt prin Nicaragua cu Bucharest Bike Traffic, cei de la Valize Vesele, Mircea Bravo, Cristian Dascălu. Îmi pare rău, n-am timp să-i pomenesc pe toți. Sunt foarte mulți youtuberi pe care îi admir. Ia, uite cât de mișto stă asta pe aici pe sus. On your own you are tough, together we are tougher. Backpack Your Life, mulțumesc. Asta înseamnă pe cont propriu ești tare, dar împreună cu alții ești și mai tare. Și dacă vrei să faci o faptă bună, abonează-te la Andrei Rus Art. Mai are nevoie de puțini abonați și ajunge la 1000 de abonați. Vă iubesc. Și eu vă iubesc. Buonanotte, buonanotte a chi non riesce a prender sonno. Noroc. Spune-mi ce e în inima ta. Say something. I wanna know what it feels. Dai, probă, dai 10, dai 10, dai 10, dai 10, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 2, 3, 4. Auzi, fată, tu pui la suflet. Nu, fată, eu pun la shoulder. Ne-am cumpărat ceai de slăbit. Cu tort e chiar foarte bun. La un moment dat, un șoarce speriat scrie despre altul. Ai grijă, vine o muță neagră, la care al doilea. Nu e nicio problemă, nu sunt superstițios. Învățătoarea a scris în carnetul elevei: Liliana vorbește prea mult. Tatăl, semnând observația de luare la cunoștință, adaugă: dacă ea-ți cunoaște mama. Sometimes I rise and sometimes I fall. Sometimes I'm fine and sometimes I'm not at